Bine ați venit la proiectul Casa de lângă lac. Casa pasivă îți asigură un confort sporit, un confort de a trăi mai bine, în sensul în care ai o climatizare, ai o umiditate controlată, umiditate care în raport cu temperatura îți asigură un confort sporit la nivelul calității vieții. Îmi doream o casă care să-mi asigure un confort. Acest confort însemna ventilație mecanică, îmi doream încălzire în pardoseală, îmi doream răcire prin tavan, pentru că acesta are un confort sporit, când nu mai există curenți de aer care să fie deranjanți și așa mai departe. Și toate astea se puteau întâmpla numai cu o izolație foarte bună. Ori dacă faci o izolație foarte bună, ai toate sistemele astea instalate, deja te cam încadrezi la o casă pasivă. De ce pasivă? De ce casă pasivă? Pentru că acum suntem tineri, ne permitem, avem forță de muncă, avem o putere financiară, după care cu timpul îmbătrânim, poate ieșim la pensie și nu mai ai aceeași putere financiară, iar costurile de întreținere a unei case, adică costul pentru gaze, pentru încălzit, pentru răcit, sunt foarte mari. Avem estul în partea de acces, partea de stradă, iar sudul în partea lacului, unde este curtea cea mai mare. Pe spate având nordul, deci casa a fost orientată pentru a îndeplini toate condițiile unei case pasive. În total avem 236 de metri pătrați. Zona de parter avem o sufragerie, o bucătărie, camera tehnică, un birou și garajul. Iar la mansardă, că este o casă parter plus mansardă, la mansardă sunt 3 dormitoare cu 2 băi. Jos avem și o terasă care este acoperită. Anul trecut, undeva în luna iulie, ne-am apucat efectiv de pregătirea terenului de fundare. Zona aici nu este o zonă foarte bună din punct de vedere al solului, în sensul că la cutremurul din 1977, dărâmăturile, tot ce a rezultat din București, au fost depozitate aici. Teoretic s-a mai luat din suprafața lacului Pantelimon, după care în ultima perioadă a regimului comunist s-au depus și un strat de gunoaie menajere. În urma studiului geotehnic am descoperit că avem 1 metru de pământ, sub care 1 metru de gunoi menajer, după care aproximativ 12 metri liniari de dărâmături din 77. Normal că nu se poate construi pe gunoi menajer și atunci s-a făcut o escavare până la 3 metri jumate. În mod normal, fiind o casă pe lemn, fundația ar costa cel mai puțin pentru că este o casă ușoară, dar în cazul acesta nefericit a trebuit să săpăm până la 3 metri jumate, să aducem beton concasat, să pregătim terenul de fundare, lucru care a ridicat foarte mult costul pentru fundație. După pregătirea terenului de fundare, întâi s-a izolat cu agregat din sticlă expandată pentru hidroizolare și termoizolare, după care s-a turnat fundația. Din nou, din cauza solului, a trebuit fundație cu radier general, cu elevație, adică mult mai mulți bani în fundație decât ar fi necesar pentru o casă pe structură de lemn. Suntem pe data de 10 mai, este prima zi de montaj al pereților la casă. Așa o denumim? Casa de lângă lac? O emoție foarte mare, mai ales când am văzut primul perete ridicat și am înțeles că până la sfârșitul zilei vom avea toți pereții la parter puși pe poziție, cel puțin. Așa e senzația întotdeauna, prima dată când mergi pe fundație, se pare mai mică. În momentul în care îți puși pereții, altă volumetrie. E o emoție fără margini, mă pot exprima așa.
Să sperăm când veniți să avem acoperișul pe casă. Luni s-au montat pereții exteriori de la parter, marți s-au montat pereții despărțitori interiori, ieri, fiind miercuri, s-au montat schelele perimetrale, iar astăzi montăm planșeul peste parter, fiind a patra zi de montaj. Rezolvat, deci montajul pereților la parter exterior cât și interior, montarea planșeului care vine peste parter, după care pereții de exterior la mansardă plus pereți interior. Bătut centuri, tot absolut, deci conexiunea făcută, șuruburi, cui, tot ce înseamnă feronerie. Deci cam asta e săptămâna asta. S-au montat căpriorii pe casă, s-a construit terasa, ne aflăm la închiderea acoperișului și montatul ferestrelor. Am reușit să facem osatura acoperișului cu căpriorii, să acoperim cu plăci DVD peste căpriori, după care am pus o folie transpir și am venit cu șipcă peste tot. S-a terminat izolația exterioară cu vată bazaltică. Avem o izolație de 30 de cm exterioară de vată bazaltică minerală, iar la acoperiș avem chiar 40 de cm. Ne-am apucat de fațada ventilată. Au venit cei de la EcoInstall și au pus pe poziții tubulatura pentru ventilație, cea pentru aducere de aer proaspăt și evacuarea aerului viciat. S-au tras spre etaje și s-au dus pe poziții în fiecare cameră aproximativ, pentru că neavând încă structura tavanelor pentru rigips, acestea au rămas în aer, urmând după montare să le punem pe poziție exact. Astăzi este 26 iulie. Suntem la etaj, s-a realizat caroiajul pentru tavan. S-au pus cât de cât pe poziții țevile pentru extragerea aerului viciat. S-au montat instalațiile sanitare pentru alimentarea cu apă, inclusiv pentru recircularea apei calde, pentru a nu aștepta în momentul în care deschizi pe apă caldă până ar veni apa de la boiler sau de la pompa de căldură. Avem un traseu de recirculare a apei calde care menține apa caldă până aproape de utilizarea finală la chiuvetă sau la duș, unde este nevoie. S-au pus pe poziții rigolele pentru duș, sifonul din pardoseală, vana de amestec pentru para de duș, elemente care vor fi mascate în peretele dublu, inclusiv cadru pentru vasul de toaletă. Avem scurgerea care duce la canalizare. Toate aceste elemente vor fi acoperite de șapă până la nivelul finit al pardoselei, unde s-a montat rigola de duș și sifonul din pardoseală. După ce se va turna șapa, atunci se vor executa caroiajele pentru peretele dublu, care înglobează cadrul pentru vasul de toaletă și maschează vana de amestec pentru duș. S-a realizat caroiajul pentru rigips la etaj. A fost puțin mai dificil pentru că avem câteva ape, adică urmăm apele acoperișului fiind mansardă spre exterior, și aici avem un acoperiș drept. În toate camerele veți vedea acest lucru.
Deci este foarte important ca înainte de punerea răcirii pe tavane să știți ce anume aveți de pus pe tavan. Spoturi, senzor de fum, eu știu, alte corpuri de iluminat, trebuie să știți poziția lor pentru a fi marcată și a fi ocolită acea zonă de către trasele de răcire. În toate camerele avem același principiu, șină pe care vor fi aplicate spoturi care le poți orienta în toate direcțiile 360 de grade pentru iluminat. Am optat pentru o pompă de căldură sol-apă cu foraj la adâncime, marca Țifui, desigur, fabricată la noi la Cluj, sistem de ventilație Zehnder cu recuperare de entalpie, sisteme de alimentare cu apă rece, apă caldă și recirculare, o rețea întreagă pentru toată casa, un sistem de preparare apă caldă menajeră combinat, pompă de căldură cu panouri solare pentru a profita din plin de energia care este disponibilă tot timpul. În completare, pentru a asigura confortul pe timp de vară, un sistem de răcire în tavane, pe lângă încălzirea pardoseală care va funcționa pe timp de iarnă. Vă poftesc în camera tehnică. Avem ventilația mecanică, care asigură aportul de aer proaspăt și controlul umidității. În partea aceasta avem pufferul de apă caldă menajeră, care folosește căldura aerului viciat înainte de a fi dat afară, recuperează căldura din aerul viciat. Și avem și două panouri solare pentru apă caldă pe acoperiș. În momentul de față, acesta funcționează în modul economic, adică rezistența electrică nu pornește. Este suficientă pentru a asigura 300 de litri de apă caldă menajeră, suficientă, mai mult decât suficientă pentru 3 persoane care locuiesc în această casă. Rezistența electrică totuși pornește la un interval de timp pentru a ține sub control bacteriile care se pot dezvolta în boilerul de apă caldă, în pufferul de apă caldă. Dar în afară de această funcție, rezistența electrică nu pornește, decât dacă aș trece-o pe modul automat și atunci dacă ar scade temperatura sub ce este setat în momentul de față, cred că undeva la 40 de grade, atunci ar porni și rezistența electrică, dar numai dacă aportul de căldură nu este suficient luat din aerul viciat și din panourile solare. Funcționez pe modul economic din luna septembrie anul trecut. Deci pot să spun că în modul economic este arhi-suficient căldura pe care o obține din aerul viciat și din panourile solare. Puteți vedea, avem 62 de grade, 300 de litri de apă caldă. Înainte de a pleca spre băi, avem o vană de amestec care nu permite apei calde să plece cu o temperatură mai mare de 45 de grade în acest moment, pentru a nu ne opări, din motive de siguranță. În partea aceasta avem panoul de comandă pentru pompa de căldură, pentru încălzire și răcire, iar acesta este pufferul pentru încălzire și răcire. Compresorul se află în afara clădirii. În partea aceasta, partea de alarmă, partea de control pentru detectarea incendiilor, adică senzorii de fum, senzorii de inundație, plus sistemul de alarmare. Aici avem montat un rack pentru partea de IT a casei, avem un server, un UPS, iar aici avem tabloul general electric, încă este în lucru. Avem, bineînțeles, și dispozitive pentru stingerea incendiilor. Aici, fiind cameră tehnică, am pus unul clasic. Mai este problema ce facem atunci când se declanșează un incendiu nedorit și nu suntem prezenți pentru a interveni și a stinge acel incendiu. Pentru acest lucru am apelat la cei de la Elite Fire, care au această bilă care conține pulbere pentru stingerea incendiilor. Este învelită cu o capsă percutoare
care la contactul cu flacăra deschisă, această bilă va exploda ca o petardă și va împrăștia pulberea din ea, stingând incendiu, fie că suntem prezenți sau nu suntem prezenți în momentul producerii acestui eveniment nefericit. Astăzi, 14 iunie, s-a executat testul de etanșeitate, un test preliminar. Am avut un test de etanșeitate intermediar. Este un test care ne permite să îmbunătățim produsul nostru și să ajungem și să fim la standard de case pasive. Suntem în 15 aprilie și tocmai ce am încheiat testul de etanșeitate, un test cu succes pe care l-am trecut. Munca noastră a fost încununată de succes. Sperăm să vedem plăcuța cu Certified Passive House în curând. Stăm de un an și ceva. În momentul în care am dat la gata dormitorul matrimonial care are dressing și baia lui proprie, atunci efectiv ne-am mutat. Deci chiar în săptămâna mare anul 2022. Ce spuneam de confortul termic, afară sunt 31,6 grade, 34% umiditate, deci e ok, puțin spre uscat. Iar înăuntru, mă rog, am ținut acum ușa deschisă, avem 25,1 la 54%. Deci avem aport de umiditate pentru a crește confortul. Am fost foarte mulțumit de toți contractorii în general. Nu știu dacă am vreo ceva de spus negativ despre cineva. Sistemul de casă inteligentă implică și terminalele, adică ce tip de lumini pui, dacă pui lumini inteligente, dacă nu pui lumini inteligente, dacă pui doar întrerupătoare sau nu pui întrerupătoare. Aici mi-a fost foarte greu să mă decid ce anume să fac. Norocul face că am luat să testez câteva relee și m-am edificat pe ce parte să merg. Deci am ales să fac sistemul de alimentare, să-l fac inteligent. În sensul în care alimentarea către lumini să o fac inteligentă, să controlez sistemul de alimentare. Asta înseamnă că poți să pui orice tip de lumină, bec incandescent, LED, neon, orice există pe piață, întrucât tu controlezi sistemul de alimentare și atunci îl faci un sistem inteligent. Pentru că am ales acest sistem, nu am mai montat doze pentru întrerupătoare. Am ales întrerupătoare care comandă niște relee direct în camera tehnică, am tras circuite direct de la lumina respectivă, nu știu, să spunem, dormitorul matrimonial, cablu direct în camera tehnică și atunci întrerupătorul pot să-l pun oriunde, pentru că el îmi comandă releul care mi-acționează lumina în dormitorul matrimonial și atunci ai un sistem de alimentare inteligent. Am ales niște întrerupătoare kinetice pentru a nu duce grija bateriilor, cu toate că întrerupătoarele în ziua de astăzi, bateriile țin chiar și pentru mai mulți ani, dar întrerupătoarele acestea kinetice nu au nevoie de niciun fel de baterie, ele producând energie atunci când apeși pe buton, energie suficientă să trimită impulsul către releu. No. Nici o șansă. Dar aici vorbim de un acoperiș începând din casă spre exterior. Avem placă de rigips, avem tavanul fals, deci gol de aer, avem membrana de izolație de etanșare, avem vată bazaltică minerală de 40 grosime la acoperiș, avem placă de HDF, avem membrană rocul peste placa de HDF, avem riglă, deci un alt gol, după care avem OSB, această membrană păroasă, după care vine tabla, deci avem 10 elemente. Nici o șansă să auzi. Deci nu se aude absolut nimic. Nimic. Deci am trecut peste o iarnă, nu foarte grea, dar am avut
cred că o săptămână de zile au fost și chiar minus 20. Parcă au fost 2-3 zile, ceva de genul ăsta. Dar am avut veri călduroase, asta în mod clar. Vara trecută a fost foarte călduroasă. Deci încălzirea, răcirea nu depășesc 5 kW pe zi pentru 170 de metri, în sensul în care iarna stau la short și în tri. Cât am cheltuit, nu știu dacă mai este relevant în momentul de față, întrucât prețurile s-au schimbat. Casa cu absolut tot ce se poate vedea astăzi în ea m-a adus la un 350.000 de euro. Dacă ar fi cu absolut tot ce se vede astăzi. Deci ce vedem astăzi în ea, acolo ajungem. Dacă ar fi să o mai faci încă o dată începând de astăzi, nu știu, adică în mod sigur nu mai ajungi la prețul ăsta. Dacă nu dublu, cel puțin pe acolo tot se va ajunge.